A? Poate îmi dai una freză. Deci cameraman. Hai tu dă. Hai cameraman. Stai să vă mai depărtați atâta că ieșiți mai fain aproape. Hai Ronaldinho, fă o schemă, ceva genul ăla. Să l-ai prins-o, nu? Ba da! Bine! Uai, cum s-a auzit! Ce te-a pleznit! Nu mi-ai dat-o în freză! Bine! Ce stai? Ronaldinho! Hai tu, mai jucați mult. Stai că... Deci faceți o fază de final ca să... Uite! Final! Gata? Hai, fă și tu una.